Iepurașul cel poznaș, mic, pufos și drăgălaș, s-a hotărât dragul de el să intre online nițel și a găsit un magazin ce era cu marfă plin, marfă pentru pescuit, de la barcă la cârlig. Cine știe să-l ghicească magazinul să-l numească? Era Claumar, of course, altul ca el nu e boss. Are mulinete sute, fire, înaintași și gute, lansete de pescuit la crap pentru curgător sau lac. Nade și momel vă spun, când le vezi de vichea un, nici nu știi ce să alegi, are sortimente zeci. Bețele să stea frumos, ia-ți un rotpot mai bengos, dacă vrei ia-ți și picheți, swinger, bambine, starleți. Poți să-ți iei și un cort frumos, cu un pat de firmă Fox, ca să ai tu tot confortul când pe baltă stai cu cortul. Ca să nu te exploatezi, atunci mai bine plantezi, îți iei un napomodel. Spreaderul e cel mai cel, să nu uit să vă mai spun, Spiderul e și el bun, cu el poți duce momeala la punct fix, nu dai randeaua. Iar cu bulgăr de nădești, atunci flyball folosești. Ele-s de la Advanced Fishing, pentru crapii de pe sling. Și când să zic și eu hopa, apare Claudiu Popa, cu live-ul lui consacrat și bădică invitat. Dacă stăm și urmărim lucruri noi, atunci noi știm că ei ne țin la curent cu tot ce este în trend. Sărbători luminate, pline de bucurii, fericire, sănătate și belșug vă urează echipa Claumar Pescar.